Salutare toată lumea, eu sunt Ștefan și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. După cum știți, astăzi ne jucăm o serie de survival game. Astăzi vom construi o casă din brici sau brici și nu știu cum să fac. Da, lăsați puțin. O să facem aici un interior. Am mai făcut o casă la fel. Am văzut la un youtuber. Și foarte cool. Mie cred că o să-mi placă. Am dat. Ok. Nu uitați și de like și de subscribe, oameni buni. Bine. So fuck yes. Mulțumesc. Dacă vreți să dați subscribe să ajungem la așa, la 200 de like-uri, 500 de, adică 500.000 de like-uri, ajungem atâta, vă rog, atâta suma, încât o să fac mai multe videoclipuri cu Minecraft sau cu Need for Speed sau cu alte jocuri mai. Deci, următorul lucru care se face să faceți o casă ca a mea, faceți așa. Așa. Vă trebuie numai 3, nu știu câte scări. Vă trebuie 1, 2, 3 scări, da, bine am zis. Acum trebuie să mai faceți o șmecherie. Ok, da, că nu trebuie să faceți scări. Okay. Faceți așa, încât spargeți mai multe blocuri. Așa. Da. Așa. Așa, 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 și așa, și așa. Ca să vă faceți o casă din când în când mai șmecheră. Aici, dacă mai vreți, mai faceți o cameră sau sus. Voilà. Un fucking ceva fain. Fucking fain. Ce prostie. Ok, dacă vreți, faceți niște podele aici. Jos puteți să vă mai faceți o cameră sau ceva de genul. Da. Cam atâta. O să fac și asta. E bun. Și mai aveți nevoie să mai faceți goddammit. Ok. Mai aveți nevoie să mai faceți așa ceva. Pam pam. Aici lăsați. Aici puneți și aici lăsați și restul faceți așa, după aia vă puneți o ușă, care o fi, ce vreți voi, na. Însă nu va fi un tutorial, va fi Minecraft normal. Ok, deci da, dați și subscribe și share pe Facebook, păi de ce nu? Ok, oameni buni, și acum dacă vreți să vă apărați și casa și asta. Ok, am revenit, am făcut și o casă foarte urâtă. Da, nu-mi place, e prea mică, trebuie să o fac mai mare și mai lungă. Deci, de ce nu? Faceți una după zi în cărmidă, dacă vreți să faceți și sus un pod. Și eu o să vă arăt în acest Minecraft video. Deci, primul pas, adică nu știu care pas ar fi. The fuck. Ne punem de două de-astea. Așa. Și o să facem mai mare casă, mă întreb. Ce nu? Ok. Fac foarte repede, să terminăm repede pe seară. Și imediat ne punem la somn și mai avem încă un video și pe vrea și pe vrea și pe vrea. Ok. Am terminat, să ne facem acoperișul. Mai întâi să ne facem acoperișul. Punem cărămidă. Ați înțeles greșit. Trebuie să puneți ud, că dacă nu puneți ud, nu o să fie mai faină și mai creativă casa voastră. Da, nu va fi un tutorial, vă mai spun o dată. Dacă va fi un tutorial, o să scriu un ăla, știți ce e deja, știți ce am scris în video. E al doilea episod, sau
Cred că da, e al doilea episod. Deci v-am făcut aici o casă mirifică. Da, mi l-am făcut ăsta, udul. Uitați aici cum se cheamă udul. Se cheamă udul, plants. Ok. Bun. Deci cam așa arată casa. Dacă vreți puteți să vă faceți niște șmecherii pe aici pe jos. Bye! Uitați aici. Vezi? Ok, am bun. Deci am verificat și acolo trebuie să vă las niște torțe la voi. Fiindcă dacă nu vă las torțe, fucking kidding me, urât. Nu mai pot să mai trec. Shut the fuck up. Ok, vă puneți torțe aici. Taciza! Ok, sunt niște fete aici care fucking mai nevează. Motherfucker! Ok. Hai să mergem aici, ne punem ușa. Aici o ușă. Da? Nu-mi place așa. Deci, da. O să facem altfel ăsta. Altfel. Așa. Care să luăm. Nu. O să luăm asta. Asta e bun? Da, mă. Perfect. Ok, s-a făcut și dimineața. Aici în joc. Creeper pe afară. Da, am terminat și casa, apropo. Mai vreau să mai facem aici sus. Care e foarte tare. Ok. Ok. Bam. Bam, bam. Și așa. Și așa. Fac. Și rămâns, da. Bam, așa. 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 Și așa. Este foarte, dar foarte bine casa. Dacă veți, eu, nu e fake această casă, e foarte ok. Dacă vă place, scrieți în comentarii, nu scrieți dacă vă place, dacă nu, bla bla bla, și bla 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 și mai departe. Da, o să dau pe pauză să o fac mai repede. Da. Ok, bun. Deci am terminat și asta. Deci o să puneți aici de-astea cărămizi normale. Fiindcă dacă mai puneți un strat, nu o să iasă bine, o să iasă foarte urât. O să iasă foarte ciudat. Abar nu am. Da, e gata. Mai aveți de pe geamuri acolo. Puteți să puneți câte geamuri vreți. O să pun 3. Asta e locuri libere. Ok. Deci mie chiar acum puteți să vă puneți chesturi, să vă puneți alte obiecte, mai așa, mai... Știu eu, puteți să vă puneți pânză de aia de sus, orice vreți voi. O să luăm asta și neapărat să punem aici. Eu punem de ale cuburi. Cuburi aici. Glas. Am un glas dos. What the f... Trebuia să fac gaura aia acolo. Da. Aici mai punem partea asta. Ok, casa e gata. Și dacă mai vreți alt... Bine, bun. Acum aveți nevoie de niște scări. Scările... Și o să vă arăt și un tutorial despre... S-au făcut niște update-uri mici în Minecraft, în care nu au fost deloc update-uri Minecraft. Uitați, urcați aici, vă puneți chest-uri, vă puneți tot ce vă trebuie, ce aici. Da, e gata casa. Mai vreau să vă puneți și jos și aici. Sper că v-a plăcut acest videoclip de Minecraft. Nu uitați să vă abonați alte... ce mai este mai bun, like și subscribe și ne vom vedea data viitoare cu un nou episod de Minecraft.